aici. Azi facem un ASMR. Îți place sunetul ăsta? E liniște curată din nisip. Închide ochii și lasă pana asta să-ți mângâie gândurile. Ascultă. E sunetul mării prins într-o scoică. Fiecare sunet e ca o clipă care trece încet și rămâne. Plana, scoică și vântul, toate se aud altfel când taci. Ascultă cum cade apa, fiecare picătură o poveste. Ascultă nuca, are povestea ei în fiecare zgârietură. Până data viitoare, să ne auzim bine și să ne simți liniștiți.